chat. Astăzi jucăm cu Luca Among Us, că n-avem ce face altceva, nu? Among Us! Ca idee noi, eu mi-am schimbat numele în Culcea47 pentru că mi se pare funny. Și Luca și-a schimbat numele în un random. Deci, poate o să vă obișnuiți un pic mai greu cu aceste noi nume, doar că cred că o să vă iasă până la urmă. Bă, Luca, dai încă unul și dai play. Play. Să vedem ce pic. Sper să știe toți regulile. Acum în 3 secunde se umple. Ok, începem meciurile. Ok, hai să vedem. Start. Ma, bă, Luca, cât de norocos poți să fii. What the... Ok, când naiba au ieșit ăia? Da, e roșu, mama are pet din ăla Twitch, știi? Gen ăla, nu știu cum îl iei. De să ai cont de Twitch sau... Nu, e geo. Bă, dar urât, bă. Măcar știm cine este. Deci, killerul, încă o dată repetăm regulile, trebuie să stea 10-20 secunde acolo la început, să știm. Hop! Bă, ce putem să facem altceva? Așteptăm pe ăștia să intre. Luca, de ce dai play? Bă, Luca, de ce dai play? De ce ai dat play? Nu te-am văzut pentru că are viziunea super. Bă, de ce ai dat play, Luca? De ce trolezi? De ce ai dat play la 4 oameni? Că n-au să lasă cum mai plănit. Da, și îți ia din viziune foarte mult. Nu prea vezi pe ecran nimic. Pe bune, mă. Iarăși tu, nu? Am trecut. Ți-am zis să nu mai dai trec pe mine? Hai, mă, că-i rosti stres. Am scris postul bune sau mai suntem 5 persoane. Aoleu! E la meteoriți acolo, cum se numește? La Weapons. Vreau să mă duc spre navighere. Dar să se campezi aici. Bă, chat, ca idee, nu pot să zic. Dacă pe impostor nu pot să vă spun și să fac așa pentru că sunt în apel cu Luca. Nu știu dacă m-am uitat sau ceva? Mamă, ce taz lungam. Păi da, pentru că e ăla mai complex, din 2 bucăți. Se poate mai picant. Change is in your hands. Experience the future of insulation with Nano from Isobar. Dă un pic mai încet. Stai, mama, un pic. Ai terminat task-urile? Da. Eu mai am 2. Mai am 1. Hai, mă! Prostul! Aron. E self, mă. A dat skip. Da, ca Andrei meciul ăla. Și
dacă vă întrebați la ce ne referim, uitați-vă la clipul de pe canal, când ne-am jucat și cu Andrei Among Us. A fost absolut excelent acel episod. Vă recomand să uitați. O să las primul link în descriere pentru acel vlog, pentru acel episod. Chiar este tare. Ștefane, la urmă din cauza... Spamează oamenii de fază. Codul este HAKHJF. Ui, ce skin de mafiot am. Să fii înveriturează. Mă, deci, e bine mă pus aici, poate să te vezi de... Bă, ce tavarnă, ce să facem? Sincer. Am mai intrat unul. Pentru că așa te vede el, notează cum te vede el, nu ești. Bine, mă! Nu. Da, mă, cine e asta, serios? Iar Gad Vlad stă. Deci dacă nu-i Gad Vlad de data asta, nu mă gândesc. Geo, iar ești tu, frate. Pucea, nu știu dacă să schimba skin, să pun la skin sau habar. Cine este impostor? Da, Gad Vlad, de data asta el este. Șchip. Hai cu șchipul. Mă să știi că... Ok, Luca, dai play. Hai, ce să vedem ce picăm. Luca, poate picăm amândoi iar. Cineva, uite, Ale, Enzilia, Ale... Bun. Deci acum avem teoretic de secundare sau nu știu dacă le avem. Ce? Nu știu eu, mă. De unde să fiu eu? De ce bomboane? Eu am avut de noroc imens. Nu voiam să filmez neapărat. Ziceam, hai să juc. S-o teleporta cineva, dar nu mai contează. Ziceam, hai să jucăm un pic și când am văzut că m-a pus, am zis, gata, eu nu fac. Și la mine au zis, vorbesc și eu filmarea, că să vezi de nu pic impostor. Hai, pic. Da, știi, la este în glumă. Și filmarea avea roșu. Cum mă să fiu eu? Roșu cum o să fie și noi. Când ne prinde Explică-mi cum să fiu eu. Ai murit? Da, eu cu roze sunt. Bă, tu știi ce frame mi-am făcut lui roșu? Deci am dat kill la lumină și după aia am dat vent fix lângă el și n-a văzut că mi-am dat vent. Și după aia, după ce a făcut lumina, nici măcar n-a văzut kill-ul. De-abia acum l-a văzut. Acum știu că Te-un cap. Te-un cap. Deci poți să te uiți, trebuie să te uiți pe episod, n-ai cum. Ce frame am făcut lui roșu. mi se pare mai greu decât jocul basic Among Us. Am câștigat easy. Bă, chat, o notă de meciul ăsta. Sincer. Te-a omorât impostorul meu, a? acum să Da. trebuie să fac ceva de hai cu comelul. Bă, Luca, nu-mi da kick. Nu. De ce zic electricity când e electrical? Hai de copil. Among Us? Ok, dar înțelege lumea. Nu, Luca! Nu, de ce? Ți-am spus să nu mai dai play la 4 oameni. Am dus comelul. Hai, bă, Luca! Măcar trolează off camera, nu pe clip.
unul lângă altul, mai încă unul aici. Ce frustrant e că nu. A ieșit Roan Tripe. Nu skip! A, tu erai impostor? Bă, Luca, de ce? Te-a dat jocul afară. Bă, te-a dat jocul afară. Dar ce ai făcut, mă? Te-a dat jocul afară? Ce ai făcut? Ma. Deci dai play la 7, da? Deci cea mai bună tactică e să fugi, nu să mai stai să trolezi. Pe bune. Ok? Eu mi-am terminat task-ul, un task mai este. Un task. Nu, l-am pus cu Am venit să-mi cer Pe bune, mă. Adică ăsta half. Deci de ce să-i schimba numele? Era mai mișto Tailuashi. Am copiat acum. Bine, dacă nu l-ai copiat, nebunesc. Că am mai pățit o dată. Tu ai ieșit și după aia îmi zici, n-am copiat codul. Și trebuie chiar să ți-l zic și într-un final a intrat. Deci nu uitați să las primul link din descriere. Primul, nu al doilea, primul. La clipul când am jucat și cu Andrei. Noi am vrut să-l chemăm și azi pe Andrei, doar că Andrei urăște Among Us-ul și s-a jucat decât toată cu noi și acum nu mai joacă. Ei, dăm banii mei! N-ai copiat codul? Nu l-ai copiat, deci l-ai copiat, Doamne ajută! Ți-ai schimbat numele? Băi, e mai mișto Capiveri, sincer. Mă las împreună. Bine, Este să fie scot. Înapoi. l-am copiat. Ești înghețat? Ce? Ești înghețat? Ești fleașcă. Și Luca, ia uite ce nume l-am pus. copiază încă o dată, Nu poți să da? stai pe acolo. De ce să mai copiez o dată? Cum te cheamă? Copiază pasul la zi. Culcea 47? Da. Ce înseamnă? L-am văzut pe unul în joc cu numele ăsta și mi l-am pus și eu. Ah. Ți-e foame? Iar? Să-ți fac... Bă, Luca, de ce să mai ies încă o dată? Nu, dacă vrei să-ți pun în lipie din aia și să-ți o bag la atmosferă cu un pic de cărniță, un pic de cașcaval. Așa, da. Vrei? Da, am făcut 5 ori și a disportați. Hai că să ducem mami și ți Dar trebuie să mai copiați, poți, da? da? Nu mai pot. Da, ce-ai? Nu mai urla! Bă, Luca, nu mai trola. Vin peste tine. Hotărăște! Bă, Luca, de ce mi-ai dat kick și în primul rând de ce să copiez iarăși codul? Pe volei. Nu să mai facă. La școală. De ce? De jucători și că eu eram bun. Bă, dar motiv de ce să mai de ce mai pus să copiez iară codul? De la 2, Zi! da, de la 2 la 3 jumate, dar plec înainte. În primul rând că copiasem o dată, ce să copiez a doua oară? Dacă plec înainte, Nu mă bazez. atunci mult pregătirea sâmbătă. Se vede pe grup că s-a dat un De ce? Sâmbătă faci cu aia care sunt mai slabi? Nu trebuie.
Hello guys, today I'm playing Ground Japan. This is Nici bro. porn. Bă, fraților, Luca trolează în momentul ăsta și nu pot să scap de el. E prea troll omul ăsta. Prefaceți-vă că n-ați văzut nimic. De ce nu? Nu, zic de ce nu pot să mă... Nu nu! Mă, bă, dacă faci asta, chiar nu mai joc cu tine. Mama, oricum ne dă individual pe nivel. Mă roze. În weapons. Bă, și fix acum terminam download-ul. Bă, fix acum, deci fix înainte să mă moare roze, mai aveam o secundă din download și vine mulătire. E roze. Dar ce mișto, ce amuzant arată acum. Bright Pink Kill Culcea 47. Și așa ești lent, ești încet până te... Nu te cred. Bă, nu te cred că te-au scos pe tine. Ok, am zis. Ai, cum, frate? Nu, te rog. Deci l-ai scos. Nu! La 7 dai play, nu altcum. Kill! Play! Ce? Te-a omorât cineva? E roze? Da. Mi-am dat shift în roze. Mi-am dat shift. Da, sunt impostor cu Bright Pink, fix cu ăla. Mamă, votează egal ăștia. Eu l-am votat pe Necovert ăla. Bun, deci să facem double sau ce? Îți dau o 2. Dai, nu fac asta. Recunoașteți că e mult mai
greu să joci hide and seek în Among Us decât basic-ul Among Us, mie așa mi se pare. Și eu cine văd mă sperie. Eu am trecut pe lângă și nu mă omoră, sper că mi-a curtă. Păi! Păi da, bă, dacă trebuie, uite și eu am trecut prin el. Ce-ai văzut aia? Nu. Furierange. E suspicious furierange. Ia uzi, bă. Ce că furierange e suspicious. O dăm furierange. Bine, mă. Vezi că sunt haide cocomelo. Nu. Nu fi haide Cocomelo. N-ai voie. Guardian Protect și voi fi. Bă, o să dau reactor, nu 2, că reactor cred că fa mai greu. Că trebuie să vină toți. Bă, stau aici. Eu stau aici și merg la reactor acum. Și o să dau kill. N-ai, bă, Luca. Sunt haide cocomelo. Sunt haide cocomelo, n-ai ce să faci. Dai-mă kill. Am dat, bă, ai văzut, am făcut bug-ul. Am făcut bug-ul, frate, nu cred, am făcut bug. Am făcut bug-ul pe clip. Luca, tu ai văzut că am făcut bug-ul. A dat la emergency în același timp când i-am dat kill-ul. Bă, ești nebun la cap. Am făcut bug-ul pe clip. N-ai cum. N-ai cum. În sfârșit mi-a ieșit și mie bug-ul ăla. În sfârșit, după 7 ani de chin. Doamne. Și fix cu numele Culcea 47, efectiv. Mă omor, nu? Era clar că mă omori. Bă, vezi că începe la 8 Bilbao cu Real. Mamă, începe... Bă, cea, după meciul ăsta o să închid pentru că începe meciul. Și n-am ce să fac, e Real, e echipa mea favorită. Da, am făcut bug-ul. Iubesc clipul ăsta, îl iubesc, frate. Am făcut bug-ul. Este. Nici nu mă interesează dacă câștigi tu, frate, nu cred. Lunar Spark. Suspicious. Nu te mai joci tu pe meciul ăsta. Începe Real cu Bilbao. Nu te era că puterea cu Bilbao. Sau bine, mă, hai că mai țin. Hai că mai țin. Mamă, era eu în battle. Nu-i bați pe ăștia singur. Nu-i bați. Nu ești așa bun. Mamă, dai o 2? Ai, da reactor, nu o 2. Nu te cred că am făcut, dar am făcut bug-ul. Ok, Luca. Bă, nu cred. E gata? Nu cred, nu te cred, frate, că am făcut bug-ul. Mersi. Bă, deci mie încă nu vine să cred, am făcut bug-ul. Bă, ești nebun. Ție crezi că o să-ți iasă vreodată bug-ul ăla? Bă, dar îmi place că mi-a ieșit pe clip și pot să mă uit de o grămadă de ori la chestia aia.
De ce? Ai copiat codul? Da. Ești imposter? Nu mă, că n-a dat play. Intră odată, mă, că sunt 9 din 10. Ba, bă, Luca, că a intrat deja. E full. Stați dacă sunt impostor, să știu dacă joc sau nu. Da, stai că dau lift deja. Crewmate, sunt crewmate. Sunt crewmate, nu joc. Deci, Luca, crezi tu? Sau nu, crezi eu. Codul este BL IM și GG. Bă, Luca, în primul rând, de ce a ieșit acolo? Asta vreau să știu. Bă, dar de câte ori te dă, mă, jocul afară? Hai, bă, Luca, intri. Bă, ce-ar cred că o să închid clipul, că Luca nu știu ce face. Ți l-am spus! Păi ți l-am spus odată! L-am zis pe tot. BL, da. IM și GG. Hai că... E minutul 1 la Real cu Bilbao, 2, minutul 2. Bă, măcar primesc notificare când dă gol, să mă duc repede la televizor. Deci fix cu numele de Culcea 47 am picat, am făcut bugul ăla cu impostorul. Ha. Kill-ul ăla mișto, meciul ăla mișto rău. De ce naiba ieși? Bă, chat, eu închid clipul, că Luca nu știu ce face. Bă, Luca, închid clipul, nu știu ce faci. Ei bine, ce să vă spun, uitați-vă la clip până la capăt. Dacă v-a plăcut, dați-mi like, dacă nu, dislike. Și aș vrea să ne abonăm, că la 10 abonați o să-mi fac face reveal. Pa, pa!